Și în timp ce în România autoritățile se bâlbâie când vine vorba de șoferul drogat, în Statele Unite o adolescentă de aceeași vârstă cu Vlad Pascu a fost condamnată la închisoare pe viață după ce a condus drogată și a provocat moartea a doi tineri. Mackenzie Shirill, în vârstă de 19 ani, a primit două pedepse simultane de închisoare pe viață pentru crimă după ce a intrat intenționat cu mașina într-o clădire din Cleveland cu o viteză de 160 de km pe oră. Doi adolescenți de 20 și 19 ani au murit în urma accidentului, amândoi pasageri ai mașinii, unul dintre ei fiind chiar iubitul fetei. We are just thankful that we feel justice was served today. There's not a day that goes by that we don't miss our son and justice was served for him today. În urma anchetei s-a descoperit că Mackenzie, supranumită iadul pe roți, consumase marihuana cu puțin timp înainte de producerea accidentului. Șoferița drogată nu va putea cere eliberarea condiționată mai devreme de 15 ani. În plus, va avea permisul de conducere suspendat pe viață.